Salut, sunt Ada și vă prezint recomandările culturale pentru astăzi. De la ora 19 la Teatrul Bulandra, în sala Toma Caragiu, se pune în scenă spectacolul Marmură. Aceasta este o piesă puternică, abordând problemele esențiale ale existenței. Marmură este o piesă de substanță. Vorbește despre viață, despre psihologia umană, despre timp și libertate, autorul Iosef Brodsky făcând parte din acei mari autori care au încercat toată viața să pătrundă adânc în aceste teritorii. La ora 19 la Teatrul Metropolis se pune în scenă piesa Peretele, de Lia Bugnar. Spectacolul aduce în scenă un bătrân încă verde cu fostă soție, cu amantă titulară de vârsta fiicei și cu amantă secretă, un ginere care se crede maestru tuturor combinațiilor, două curtezane pasionate de jocul de cărți, o madamă bine școlită între ale suferințelor femeiești și multe alte personaje care conturează atât de real tema producției. De la ora 20, în sala Pictura a Teatrului Național București, puteți urmări piesa Butoiul cu pulbere. O comedie neagră despre Balcani, montată în nenumărate țări și ecranizată cu succes, piesa surprinde o umanitate cinică, animată de o violență absurdă și care se exprimă pentru un limbaj brutal. Regizorul Felix Alexa propune un spectacol modern în care scenele se succed alert, ca într-un caluser al violenței și unde accentele hiperrealiste alternează cu un umor negru extrem. Acestea au fost informațiile culturale. Rămâneți cu YOLO pentru alte informații dedicate timpului liber. Distracție plăcută!